Ne aflăm în gimnaziul Cucini. În acest minunat gimnaziu își fac studiile 129 de elevi și sunt instruiți de 14 cadre didactice bine instruite. În ultimul timp, tot mai mulți copii sunt rămași în grija buneilor, a rudilor. Avem copii mulți care sunt din familii defavorizate. Colectivul profesoral al școlii noastre depun foarte multă muncă pentru a crea o școală prietenoasă copilului, o școală inclusivă în care toți copiii noștri au drepturi egale, atât la învățătură, cât și la odihnă, cât și la activitățile în condiții mai bune de trai. Centrului ProDidactica, care au dat șansa copiilor noștri să beneficieze de acest proiect în cadrul căruia copiii își petrec timpul liber, activând în diferite ateliere, unde copiii desenează, vizionează filme, participă în alte activități. Țin să mulțumesc și din partea părinților care sunt satisfăcuți de condițiile de odihnă al copiilor lor. Mulțumesc atât Centrului ProDidactica, cât și grupei de proiect din cadrul școlii care muncesc foarte mult cu acești copii. Coordonator Gudomaclina, conducătorii centrelor de ateliere Rusu Aurica și Tașcu Lilia. Școala este susținută de Asociația de Părinți și Primăria orașului Cucini. În cadrul proiectului Comunități Școlare în Acțiune, crearea condițiilor pentru persistarea în școală a elevilor din familiile social vulnerabile, implementat de către Centrul Educațional ProDidactica, cu sprijinul financiar al Fondului de Urgență, echipa Gimnaziului Cucini a susținut proiectul La Amicus Ești ca acasă, obținând un grant de $5.000. În incinta gimnaziului și-a deschis larg ușile Ludoteca Amicus, în care activează 4 ateliere: arta creativă, făuritorii, atelierul de teatru, spiridușii, biblioteca și videoteca Vreau să știu, atelierul de joc, labirint. Aici au găsit prieteni 30 de copii din familii defavorizate, dar și alți copii din gimnaziu. Din luna mai, o zi din săptămână li se oferă micuților din grupa pregătitoare de la grădinița Floricica din vecinătate. Obiectivele ludotecii Amicus sunt organizarea activităților de educație non-formală, instruirea și implicarea activă a facilitatorilor în gestionarea și organizarea activităților din ludotecă. Ludoteca este un serviciu centrat asupra jocului, care este subînțeles ca o activitate liberă, regulată, implicativă, ce presupune satisfacerea proprie de imaginație fantastică. E un centru recreativ, educativ, social și cultural, care funcționează pentru a asigura o calitate mai bună a copilăriei. Ludoteca Amicus e deschisă pentru toți copiii, indiferent de capacități și condiții sociale din care provin. Aici copiii își pot alege timpul, jocul și partenerii de joc. Afară de aceasta, aici copiii pot să-și exprime expresivitatea creativă în arta acului, tricotatului, în lumea origamilor și figurilor de gips. Pentru prima dată în școală și-au încercat puterile la lucrul cu biserul. Așadar,
liber. Îmi place foarte mult și vă mulțumim mult pentru ajutor, pentru că ne-ați acordat această încăpere și aici își pot trece timpul liber. Nouă ne place să ne jucăm la Ludoteca Amicus. Sperăm că la anul viitor Ludoteca Amicus va ajuta. Mie îmi place să vin la ludotecă să mă joc. Mie îmi place să vin la Ludoteca și să Nouă ne place să coasem. Nouă ne place să tricotăm. Amicus suntem ca acasă. Ocupația la ludotecă, copiii au ocupație și sperăm că anul viitor o să fie tot această ocupație. Ei timpul liber nu petrec pe drumuri, dar au un grup unde sunt ca frații, ca acasă. Tare sunt mulțumiți, suntem mulțumiți și pentru doamnele care se ocupă cu dânsii, au, cum să vă spun, mari impresii bune de toate. Se trag după lecții la ludotecă. Sperăm că o să fie și la anul.